potrivit spuselor poetului aniversat, Dulceafărul poeziei românești, Mihai Eminescu, toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște, dar el s-a născut pentru veșnicie, într-o veșnicie, de aceea ne gândim că Mihai, copilul reîntors în plai, a străbătut decenii și decenii. Mihai vorbind în dulce grai etern în fulguirea vremii, îl vedem mereu în frunze și flori, în pomii cu ramurile grele, în amurguri viorii și în albastrele zori, în strălucirea eternă de stele. Poate de aceea, când floarea de tei și nizoarea străbat tărâmul terestru, pășim melancolici pe știute alei, rostire de dor, Eminescu. Despre Eminescu voi rosti și eu unul dintre poemele mele dedicate genialității sale, poem care a fost rânduit, am fi publicat în această antologie de poezie, care se numește Poeți și scriitori contemporani în regal eminescean. Aici sunt talente peste talente, doar așa o scânteie, o lumină din ce mi-a dat și mie Dumnezeu, doresc să vă dăruiesc. Am intitulat poemul Luceafărul Marilor Lumi, căci el fiind tradus în atâtea limbi pe mapamont și mai ales transmis prin starea emoțională care nu cunoaște margini și traducere, desigur că fiind foarte român, Eminescu este universal. Cerul nostru, lumină albastră, razele timpului aurul cern, din adiere de pană măiastră, cuvântului rostul etern. Iarnă de iarnă, o revărsare de stele albe infinit, țesc albe pagine cugetare, dor de Eminescu, nemărginit la lac, prin codri, în larg de mare, genial cuvântul ne-a fost părtaș, fior de dor, în veșmânt de cântare, limba română, sacru urmaș, norii umbrind soarta țării, durerea poetului mit, a săvârșit grai visării, geniul de cuvânt răstignit. Astfel, le spunem la toate, regal ales de Orfeu, Mihai Eminescu socoate soarta neamului meu, domn în poporul de stele, luceafărul marilor lumii, cuvintele lui, rugăciunile mele cerului poeziei cu nume.